Hai, cărați-vă de aici. Toți. Silia? Silia? Hai încoace tu zăpățitul. Silia? Silia? Dragă de ea. Ce faci tu? Nina. Tic, tic, tic. Uite. Uite. Pip, pip. Tu cu cine te povestești acolo, mami? Oața. Dacă oața. Ce faci acolo, capră? Dă-te jos. God. God. Nu, spune și tu. Dă-te jos, Otu. Ana. God. Otu, dă-te jos. Știți cum e? Ce? Cui? Despre cine vorbim, tati? Despre asta e cu genunchi. Otu? God. Fute. God. Ce faci tu? N-au înceapă, da. No! Ce faci tu? Ce faci tu, zăpățitul? Da, sigur că da. Stai, gata, gata. Stai că te iau eu. Stai că